Capitanul Centură și regele Țopii de Albert Milu. Era odată un rege numit Regele Țopii, fiindcă acesta era o broască și era o broască malefică, pentru că era un rege malefic și într-o zi s-a supărat fiindcă nu își mâncase fasolea regească. Fasole! Și s-a enervat așa tare că a atacat orașul cu toiagul lui magic. Toiag magic! Și a început să atace orașul cu toiagul lui. Bzzz! Și chiar atunci a apărut capitanul Centură. Pam, pam, pam! Și l-a provocat la o confruntare. Să te văd! Capitanul Centură versus regele Țopii. Ce situație de centură! Gata cu joaca! Bam! KO! Sfârșit! Pam, pam, pam!